Yeah. Yes. I love horses. Yeah. Wait for me. One of you two would like to take them down the shop. When you finish. Degeaba face casă dacă nu filmă. Păi de acum. Cred că se vede cât nu mă știu cu lemne. Du-te numai pe lui. Uite așa. Uite, auzi. Dar bă, dă că dau cu toporul. Da, mă. Eu țin tot de el. Aia. Du-te pe partea aia, să lasă un pic. Din ce parte trebuia oare? Zici că mai bine.
Cât trai mai câte mii, nu? Nu ai bani? Nu, ia întoarce-l. Lasă-i dau de aici. Ce e? Topor? Stai ușor, uite, ușor. Da. Cum? Mai? Mai așa după aia nu mai trebuie acolo.